Salut și bine ai venit! Astăzi vorbim despre Notre Dame, un joc de 2-5 jucători prin care fiecare își poate asuma rolul unor capi ai unor familii influente din Paris. Scopul jocului e să aduni cât mai mult prestigiu și să câștigi. Jocul începe prin alegerea plăcuței Notre Dame, în funcție de numărul de jucători. Pentru 3 avem doar pe o față, un triunghi. Pentru 2 sau 4 jucători avem aceeași plăcuță, dar față verso. Numărul de jucători este desenat aici. Asta e pentru 4, asta este pentru 2 și pentru 5 doar pe o față. În funcție de numărul de jucători alegem și atâtea table de joc. Pentru fiecare avem desenat aici simbolul pentru care trebuie să lipim latura respectivă de plăcuța Notre Dame. Mai departe, avem cărți de acțiune pentru fiecare culoare disponibilă, roșu, verde, galben, mov și albastru. Fiecare își alege toate cărțile din culoarea respectivă. Marcări de influență. În regulament îi spune sonerie. Aici este desenat un căpcăun, eu zic căpcăun. Gold, prestigiu pentru care ne batem. Câte un prieten de încredere pentru fiecare culoare, câte o căruță, câte un marker pentru ciumă și mesaje pe care le vom lua în timpul jocului și au pe ele diferite bonusuri. Tot din joc mai fac parte 6 cărți maro. Vă explic imediat și de ce le spune cărți maro, pentru că dacă vă uitați pe spate, diferența e minimă. Și cărți gri, cu litere pe fiecare, A, B și C. Diferența o faceți, să iau și pe ultima, aici, asta e un fel de gri, asta e maro. Maro. La fel și pe față, indiferent de personajul care e desenat, pe margine, avem o culoare mai deschisă și culoare mai închisă. Aceasta este ediția aniversară, a 10-a aniversare, și asta înseamnă că regulile cu varianta originală sunt la fel, doar că aici mai primiți în set mai multe cărți gri pentru fiecare eră. Vorbim mai târziu ce înseamnă fiecare literă de pe spate. Tot în joc primiți, se pare un fapt foarte tare, o expansiune a unui alt joc. Asta este expansiunea jocului Castelele din Burgundia. Acum, curioșii ar trebui să cumpere și jocul pentru a te juca cu expansiunea care o ai deja disponibilă. Tare! Propun să fac un setup pentru 2-4, nu contează, jucători și vă explic regulile în timp ce îl și joc un pic, să vă explic mult mai simplu și mai concis. Mergem la setup și ne întoarcem. Am făcut aici un setup pentru 2 persoane, am ales cartea Notre Dame pentru 2 jucători. Eu voi juca cu verde, oponentul meu, chiar tu, vei juca cu roșu. În cartierul meu mi-am pus o căruță și 4 mesaje amestecate, puse random cu fața în sus în fiecare piață. Ok? Așa e desenat pe piața. La fel și pentru roșu, căruță și 4 mesaje în fiecare în câte o piață, amestecate random și puse acolo. Câte un intrus pe pista ciumei, pe 0, la fel și eu. Iar pentru cartierele care nu sunt folosite goale, luăm 2 culori pentru fiecare mesaj, amestecăm mesajele respective, le punem la fel în piață, aceleași reguli, dar nu punem căruță. De ce e foarte important? Pentru că atunci când te miști cu căruța, ai voie să o faci din piață în piață, câte un segment, n-ai voie să te oprești în zona unde nu e piață, de exemplu aici, și după ce ai luat un mesaj, ai luat un verde, nu mai am voie să iau alt verde până nu culeg câte un mesaj din fiecare culoare disponibilă în joc. Ajungem mai târziu. Am luat el căpcăunul, să zicem că eu sunt primul.
jocul se joacă în 5 în 3 ere, fiecare cu câte 5 runde. Prima fază avem cărțile maro și cărțile gri. În prima fază întoarcem două cărți maro și una gri. Toate cărțile cu personaje au disponibile un personaj în sine, o micuță, un călugăr și un gardian, cred. Toate sunt descrise și indicațiile lor sunt trecute în manual. În partea de jos avem efectul acesteia dacă o angajăm și la baza desenului găsim nivelul ciumei din runda respectivă, dar revenim la asta în faza respectivă. Faza 1 s-a terminat. Faza 2, fiecare avem câte 9 cărți de acțiune, ceea ce sunt reprezentate de cartierele fiecăruia, da? Alegem 3 cărți, verde alege 3, roșu alege 3. Și acum, roșu își păstrează una, eu îmi păstrez de asemenea una, pentru a fi mai fan, nu o să mă uit la ele. Și acum facem switch între cărți. Roșu îmi dă pachetul lui, pot să mă uit la ele, mă uit la ele și mă aleg ce-mi doresc. Acum ziceam, nu o să mă uit ca să fie mai fan. Las una aici, de la verde las una aici și din nou facem switch. La fel se întâmplă și în 3 jucători și în 4 sau în 5. Tragi 3 cărți, te uiți la ele, alegi una și dai în stânga ta. Tot așa, până când fiecare are 3 cărți în mână. Faza a doua s-a terminat. Faza a treia e reprezentată de jucarea cărților de acțiune pentru fiecare jucător. Eu cam căpcă unul, voi juca primul. Interesant. O să joc prima carte, Notre Dame. Asta înseamnă că îmi iau marker de influență, îl așez în centru și trebuie să donez una, două sau trei monede de aur și voi primi respectiv 1, 3 sau 6 puncte de prestigiu. Voi dona 2 și voi primi 3 prestigiu. Ideal, și așa ar trebui făcut, prestigiul trebuie ascuns de oponent pentru a nu ști pe parcursul jocului cât prestigiu și a nu calcula cât prestigiu are fiecare. Îl voi pune și eu undeva în lateral. Acum e rândul tău. Tu, practic, o să joci parc. E o marcă de influență, îl pui pe parc. Îți dă dreptul să scazi unul pe pista ciumei. Tu nu ai, ești pe 0, deci rămâi acolo. Ok? Eu din nou. Eu jucau o carte de mea, am piață, asta înseamnă că îmi iau un marker de influență, îl pun pe piață și pot să mișc căruța un segment către o altă piață. Mă voi mișca aici, voi lua acest mesaj pentru că îmi dă 4 prestigiu, îl voi pune cu fața în jos, dar îl joc imediat, deci îmi iau 4 prestigiu și îl pun deoparte. Acum nu mai am voie să iau altă mesaj de culoare galbenă până nu culeg câte un mesaj din celelalte culori disponibile. Tu să zicem că vrei să joci cartea verde, da? Îți iei marcă de influență, îl pui pe cartierul respectiv și vei primi, descrierile lor sunt foarte sugestive, vei primi un marcă de influență din roșu, scuze, din grămada comună, da? Vei primi în funcție de câte ai aici și atâtea vei primi. Cazul ăsta vei primi una. Și ultima carte nu se mai joacă. Le decartăm, o depunem sub teancul jucat și le decartăm cu fața în sus, undeva lângă. Nu mă uit nici la cartea de rămasă la roșu, o decartăm aici. Faza a patra presupune angajarea unei persoane. Prin angajare, noi trebuie să plătim acea persoană cu o monedă de aur. La fel, eu sunt primul. Fiecare
pentru fiecare monedă va realiza, se va realiza un efect. O voi angaja pe gardian, bănuiesc că e, da? Pentru fiecare sector gol voi primi câte un prestigiu în cazul ăsta. Și eu am 1, 2, 3, 4, 5, 6 sectoare goale. Câte un prestigiu înseamnă 6 prestigiu în grămada mea totală. Pot fi angajate aceleași persoane în timpul unei ture. Nu e, persoana asta încă e disponibilă și pentru tine, pentru oponentul meu. Nu e blocată sau ceva. Descrierile fiecărui efect îl veți găsi în regulament, pentru că sunt destul de multe, dar ele sunt foarte intuitive. După ce le-ai văzut, le-ai citit poate chiar o dată, e suficient. Tu să zicem că vrei să angajezi aceeași persoană, un aur și ai 1, 2, 3, 4, 5. Prestigiu, îl pune aici, nu o să mă uit la el, ok? S-a terminat și faza 4, aurul de cartă în grămadă. Faza 5, determinarea ciumei. Ciuma, cum ziceam în început, este desenată pe fiecare carte de personaj și reprezentată prin numărul de șobolani, pentru că asta sunt. În cazul de față, 4. Asta înseamnă urcăm 4 pe scara, pe pista ciumei, pentru fiecare. Și asta înseamnă prima rundă. Acum, cărțile se pun la capătul grămezii. Se mută căpcăunul la tine și se reia jocul. Se vor întoarce două cărți maro și una gri. Reluăm pașii, toți cei enumerați mai devreme. Faza 1 a fost întoarcerea personajului, faza 2 cărțile, switch-ul, faza 3 jucarea cărților, fiecare joacă ce cărți dorește. Faza 4 angajarea persoanelor și 5, determinarea ciumei și calcularea ei și avansarea pentru pe pista ciumei. În cazul în care un jucător depășește pe pista ciumei cifra 9, ajunge la 10 sau mai mult, acesta se întoarce pe 9, se va face 3 acțiuni, se va întoarce pe 9, va decarta 2 puncte de prestigiu din grămada lui. Face și eu asta ca exemplu. 1, 2. Și voi decarta la fel un marcă de influență de pe cel mai mare, de pe sectorul cu cel mai multe cei mai mulți marcări. Dacă, să zicem, ar fi fost cazul aici egalitate, atunci alegeam eu de unde decartam un marcăr de influență în grămada generală. Dacă totuși aveam și exemplu și prietenul care el se comportă ca un marcăr de influență și ar fi fost așa, aici am 2 influență, aici am la fel 2 influență. Atunci alegeam din cele două sectoare de unde doream să decartez, dar nu puteam să mișcă prietenul. Deci, cel mai probabil decartam de aici, să zicem. Și eu rămâneam pe 9. Tura următoare, jucându-se în mod normal. Atunci când este rândul nostru să jucăm o carte, dar noi nu mai avem niciun marker de influență în propria ofertă, ceea ce trebuie să facem este să mutăm oricare alt marcăr de influență din oricare alt cartier și să-l plasăm pe noul cartier în funcție de cartea cu care noi o jucăm. Poți să-l iei de oriunde și să-l plasezi pe noul cartier pe care tocmai l-ai descoperit după cartea de joc. La finalul fiecarei ere sau după ce terminăm cărțile cu litera A, de exemplu, facem o pauză, reamestecăm cărțile maro pentru că ele reintră în joc. Doar cele maro, pentru că acum vom juca din grămada cu litera B. Am amestecat astea, cărțile maro și calculăm punctajul pentru de pe plăcuța Notre Dame. În cazul de față era doar un jeton, un marker de influență al meu îl dăm la o parte și asta înseamnă că voi lua numărul 6 este total prestigiu împărțit la numărul de marker de influență de pe plăcuță. În cazul de față, 6 împărțit la 1, eu voi lua 6 prestigiu. Pun în grămada mea și jocul merge mai departe în mod normal, respectând cele 5 faze. După ce terminăm
era B. Din nou facem pauză, reamestecăm cărțile maro. Dacă e cineva pe plăcuța Notre Dame, luăm prestigiu aferent și continuăm până ce terminăm tot stack-ul de cărți, inclusiv era C. La finalul jocului, cine are cele mai multe puncte prestigiu, a câștigat jocul. În cazul în care există egalitate între unul sau mulți jucători la numărul de puncte de prestigiu, departajarea se face în funcție de numărul de monede și de monede de aur și de marker de influență avut de fiecare în propria ofertă. După cum a făcut și Liviu, de acum noi vom încerca să creăm o nouă secțiune în fiecare video legat de cum se joacă un anume joc, o secțiune cu întrebările cele mai frecvente pe care noi le-am găsit pe BGG sau nu numai, inclusiv întrebările noastre la care nu am găsit răspuns în regulament. Le-am introdus în secțiunea asta și am căutat răspuns să putem să-l oferim. O întrebare ar fi dacă pot juca o carte, dar să nu realizezi acțiunea. Practic să am cărțile în mână, o să dau un exemplu. Să am două cărți și o carte de la roșu, așa vine. Și să vreau să joc o carte, practic să o pun cu fața în sus, dar să nu vreau să realizez acțiunea, pentru că e în funcție de situație, dar nu vreau să mișc niciun marker de influență de pe harta mea. Și atunci, da, se poate. O a doua întrebare, dacă poți mișca căruța prin piața Notre Dame. Piața Notre Dame este cea din centru. Teoretic, da, te poți mișca, doar că nu este recomandat și am jucat și noi și nu e chiar ok, pentru că te miști mult prea repede și e mult prea ușor să aduni mesajele și atunci ușurezi un pic jocul, dar dacă ții neapărat, o poți face. O altă întrebare, dacă poți să muți un marker de influență atunci când nu mai ai în propria rezervă, chiar și din Notre Dame. Da, se poate. Cum spuneam și pe video, dacă nu mai ai marker de influență în propria ta ofertă, în propria ta zonă de joc, și ai un marker de influență pe Notre Dame, poți muta, conform cu răspunsul găsit pe BGG. Următoarea întrebare, poți să muți căruța mai puțin de numărul de marker din piață? Exemplul de aici, eu am doi marker de influență și am un mesaj galben și unul verde. Asta înseamnă că pot să ajung la ăsta albastru, dar eu, pentru că e distanța de doar un segment dintr-o piață în alta, iar eu am doi markeri de influență aici. Sigur, pot să mă mut în piața asta și mișcarea mea s-a terminat, pentru că atunci când îi recuperez un mesaj, mișcarea se termină. De altfel, pot să și, dacă nu vreau să mă opresc în primul segment, pot să mă folosesc de piața aceasta, dar să nu mă opresc, să nu iau mesajul, să trec pe lângă el, practic. Și atunci am 1, 2 și ajung la cel roșu și iau pe cel roșu, de exemplu, pentru că are o ofertă mai bună, ceea ce, să zicem, îmi convine mie în situația jocului. Deci, da, se poate. O altă întrebare, dacă poți trece printr-o piață și să nu iei mesaj, tocmai am răspuns, era acest exemplu în care eu nu luam mesajul vostru, ajungeam la cel roșu. Cam astea sunt regulile din jocul Notre Dame. Dacă aveți orice fel de întrebări legate de jocul ăsta, ne puteți lăsa întrebările pe Facebook, pe YouTube sau pe site, unde dreți noastră. Noi o să încercăm să răspundem la toate cât mai curând posibil. Tot de astăzi pornim și un giveaway. Toate detaliile sunt mai jos, sunt pe site-ul nostru. Are ca premiu un voucher în valoare de 100 de lei pe site-ul Ludicus. Giveaway-ul este activ timp de 2 săptămâni, până pe 30.07.2020, la ora 23.59. Începând cu 31 iulie 2020, nu se mai acceptă înscrieri. Toate detaliile și ce trebuie să faceți pentru a participa la giveaway le găsiți pe site-ul nostru. Pa, pa!